Alo? Da, cine e la telefon? Să trăiți? Salut, cine e la telefon? Eu sunt Fănică. Fănică, vlogheristul, ceva de genul, nu? Da, să trăiți. Da, ce s-a întâmplat? Știți, eu sunt, v-am dat telefon acum câteva zile. Da, mi-aduc aminte. Că tu faci vloguri, că nu mai vrei să colaborăm. Da, dar știți care e toată problema? Eu am glumit. Eram cu niște băieți de aia mai bruneți și mă obligase ca să dau telefon ca să nu mai vin la serviciu. Păi da, mă, dar tu îmi vorbeai numai de sus atunci, că tu o să faci bani, că abonați, că... Păi știu, dar erau băieții lângă mine și mă forțau. Eu, sincer să vă spun, aveam doar 2 abonați și cu ei am rămas și au plecat și ăia. Da, și vrei să te întorci înapoi, nu? Dacă aveți vreun loc pentru mine, ar fi aur. Cu pandemia asta, Băi, sincer, nu am, dar să poate să fii trăpașul meu? chiar vă rog, ceva acolo și de măsurat și dar și să știu că am servici. Păi atunci, mâine la ora 6 să fii prezent. Normal, programul e la 8, dar tu o să vii la 6 ca să, înainte de toate, să-și ceri scuze personal. Da, dar eu vreau să vin și de la 5, că vreau să mă duc pe acolo să fie curățenie când e să veniți dumneavoastră. Ei, atunci la 4 să fii prezent la muncă și discutăm mai multe detalii acolo. Ok, mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate. Paște fericit, vă rog. Crăciun fericit! Te pup. Pa, pa. Pa, pa.